juca Brawl Stars. Nu știu dacă o să fie niște colegi de-ai mei, dar o să vedem. Prea tare, de fapt, scuze. Așa. Nu. Se pare că nu este nimeni. Aici am scris eu. La mulți ani tuturor copiilor, chiar și pentru voi. Avem o pastilă. Avem un brawler nou pe care o cheamă Nani. Este epic. Avem altul Gale. Ăsta e altfel, dar la epic mie vreau să-mi pice Frank. Joacă cel mai bine. Ok, ne vom juca Jumbo Solo. Let's go! Și să vă abonați chiar acum. Să dați like, spuneți un comentariu și poate o să apăreți într-un videoclip cu mine. Doar dacă vreți. Opa. Ok, 8. Mai sunt 8. Fără mine. Ai, nu. Moro. Mai bine fug. Să-mi fac un pic și din energie că... Nu mai am. Bun, șeche. Rosa! N-amicul meu, numărul 1. Bum, am câștigat. Să vedem dacă mai intră cineva. Așa. Dacă faceți 300 de trofee. Nu, eu am avut mai mult. Aproape 4000 de trofee, numai că mi s-a spart contul. Dacă faceți aici ăsta, uitați, la ăsta puteți să vă dea ceva, nu știu, ceva, doar că aici l-aveți pe game. Vă trebuie cam 169 sau 246 de gemuri și o să puteți să-l luați. Aici sunt prietenii mei. Dacă vreți să intrați în clanul ADA delegat, suntem cu colegii mei, fratele unei colege, cineva are pe Sprout, așa că este chiar foarte, foarte bun. Ok, ce să mai zic, nu știu, acum mă joc cu un balon. L-auziți? Dacă l-auziți, spuneți da sau nu. Da, dacă vreți, intrați în clubul ADA. Dați aici, căutați ADA. Ok. Dați aici, este chiar primul. Sunt eu, aici este celălalt cont. O să vă arăt un cont în care chiar am avut și eu pe Sprout. Vi-l arăt. Este cu litră mare. Talent, ok. 2 membri. Acesta este al meu. Am avut Bibi, cea mai bună. Și chiar și eu l-am avut pe Sprout. La asta așa mi-a rămas contul cum mi s-a spart. Na, acum nu avem ce să facem dacă s-a spart, că nu știu cine tot mi-l sparge. Mai contul ăsta mi s-a spart. Nu, ăsta n-am avut numai 10. Nu.
cel mai mult am jucat tot cu Cole. Și pe ăsta n-am numai Shelly, Nita, Cole, Rosa. Imediat îl iau pe Bull, așa că n-am ce să fac. Da, colegii mei nu vor să joace acum, nu prea. Acum ne vom juca. Stai, mi-a trimis un mesaj. Înapoi a trimis cineva un mesaj. Welcome Alex. Un vecin este Alex. Alex, fac vlog. I-am spus că fac videoclip cu el, așa că nu e și nu ieșim. Așa. Să vedem cine scrie. Nimic. Acum scrie ceva. Poate să da. Hai mă, că nu știu dacă e acela Alex. Ești tu? Că nu știu dacă ești tu, Alex. Că tu mi-ai spus că faci Adelin videoclip, dar nu știu dacă ești tu, Alex. Vecinul meu. Dacă spune da, înseamnă că el e. Și o să-i spun să scrie Maia Țicală. O să vi-l și arăt, numai că am făcut doar unul. No. Îi spun că vin imediat să mă aștepte un pic, ca să vă arăt care este. Dacă vreți, vă puteți uita și... Ok. Ce-am vrut să zic? Scrii pe YouTube Maia Țicală. Scrii pe YouTube. Nu mă lasă, nu. Maia, cum era Țicală, cred că așa era. Țicală și acolo, mi-apar doar 2 videoclipuri, așa că nu prea am mai făcut. Hai să vedem cine scrie, asta. Duo, ok. Ia să vedem. Ok. După aia o să-l trimit, așa că o să vă puteți uita cei ce sunt abonați. Încă ceva.
Abonează-te. Nu. Ok. Acum o să-l trimit și pe YouTube. Ok. Goodbyers. Bye bye. Ne vedem data viitoare. O să spun și la colegii mei dacă vor să facă, așa că ne vedem data viitoare. Bye.